lumină cu covor. Stai așa un pic. Mă pupi? Da. Serios? Nu. Da, purcelușă. Purceaua direct. Hai, sperietoarea mea, ia aici un loc lângă mine. Dar nu știu cum dracu să pornește centrala. Păi dacă ai avut sobă toată viața, în afară de mine, nu cred că mai e ceva de valoare în casa asta. Poți privi, dar nu mă poți atinge. Avem stafide la micul dejun? Ești nesânțit? După aceea, Andrei! Mă pupi? Poate te scuip. Tu te dracu. Te duci la măta, nu mă interesează. Păi mama locuiește cu noi. Hello. Nici dacă îți dau cu bradul în cap. Ei, păcat că nu avem brad. Scaunul ăsta e făcut în brad. Stai acasă să muți florile. Pișama și florile tale. Să dea dracu să te piși la mine în flori. Dar de ce te uiți la mine? Mai bine decât să se uită la mine. M-am dus dracu. Da, oțelul e viața mea, cel mai tare din galație. Oțelul Carpația. Schizofrenica asta cine mai e, mă? Eu sunt Mirela Catin Carosuia de la Rosa Ramirez Barbara. Dar voi animalelor puteți să-mi ziceți Pietra.